Salutare fraților, eu sunt Dragoș și bine v-am regăsit la o nouă serie de pe acest canal. Astăzi, fraților, o să jucăm Crazy Worlds. Suntem aici pe serverul Evolution și v-aș ruga să nu uitați să apăsați butonul de like, să strângem și noi cât mai multe like-uri. Și da, după cum vedeți, avem o nouă textură, e ceva default. Și da, să sperăm că vom câștiga. Noi începem peste 20 de secunde, da. Să sperăm că vom câștiga. Și am văzut că avem inactivitate, nu s-au strâns like-uri multe. Și am văzut că m-a jignit, adică mi-a spus comentarii că am microfon de 7 lei sau chestii între aia. Eu nu-i bag pe aia în seamă. Însă, ok, hai să ne pregătim aici. Dar noi când ne dăm imediat, bun. Hai să ne băgăm repede în mină. Eu pe cei tip nu-i bag în seamă. Puteți să dați tipuri de dislike-uri. Știu că am hateri. Am niște hateri, însă asta e. Eu sper ca să vă placă aceste serii și... Bun. Să sperăm că vom câștiga și noi, na? Că tipii ăștia sunt foarte stacați. Trebuie să adunăm foarte mult iron, am observat. Ok, mult iron și strângi toate minereurile de aici trebuie să le adunăm. Ok, hai să luăm și noi de aici. Iron aici foarte mult. Nu jucam pe serverul Evolution. Nu știu dacă v-am mai zis. Uitați aici un chest. Ok, nice. Și mă scuzați dacă auziți mouse-ul prea tare, însă trebuie să-mi iau și eu un mouse nou. Pentru că se aude prea tare mouse-ul, mai ales când fac PvP cu un tip. Ok, repede, repede. Uitați aici un chest. Ok, hai să luăm. Mai avem 2 minute noi. Deci e ok. Mai găsim și noi iron pe aici pe afară. Noi bai, ok, uitați aici. Iron foarte mult și hai să mergem la village-ul ăsta. Să facem un train cu el bun. Deci să vedem de... Asta n-am o să vedem de 8 golduri și cu goldul ăsta. Ne dăm deocamdată armură, că e bună și asta. Porțiuni de... N-am cine știe. Ok, n-am porțiuni, mai trebuie să mă duc să mai iau niște... Speed... Redstone. Ok, stai că putem să dăm speed. Și... gold, ne trebuie fucking gold. Foarte rapid după gold, oameni. Ne trebuie gold. Vreau să găsesc gold. Gold pe aici. Ok, hai să luăm și chestiile astea și restul, nu? Însă aș fi vrut gold. Să văd dacă mai găsesc. Însă aparent, nu știu, nu mai este gold. Sau nu mai văd eu și eu noob. Ok, nu contează, hai să mergem foarte rapid afară. Ok, ultimul minut. Nu, ok, punem asta pe 1. N-am mari, fuck it. Ok, n-am... Să se string. Ok, uite, string. Please string, please dăm ceva. Hai încă un string. Încă o ață. Dintre aia, please, ață.
Am văzut eu o ață. Nu pe aici. Please, dă-mi ceva ață. Ok, am speed. Și de aia se mișcă ca nebună pe aici. O să vreau și eu o ață dintre aia, băi, du-te, băi. Un string mai trebuia. Și luam și eu, băi. Ok, deci fucking... Și guys, ne batem cu tipii ăștia, că na, de ce nu, nu? String. Am de la tipul ăsta ceva. Deci, unde-i tipii ăștia? Bă, unde-i și ăștia? N-am? Ce trebuie? N-am string, n-am la stringul ăla. Ok, bă, dar sunt displayerii. What? Prin mine? Cred că aici n-a fost nimeni. What? Ok, nu contează. Hai repede să facem trained. Ok, cu villagerul ăsta. Să ne luăm noi arc. Punem arcul repede noi pe 2. Și vreau să mai iau eu speed. Trebuie un cap de 3 răsănul. 3 gold, nam. Obreson. Am. Stai. Ok, unde e roșu? Să punem aici să bubuie. Ok, s-a mai până spus, n-avem timp. Trebuie să-i batem noi pe băieții ăștia. Uite pe tipul ăsta ce armură are, bă! Bă, ok, bă, deci m-a omorât. Bă, deci voi ați văzut ce armură avea tipul ăla. Era fucking OP. Era foarte OP. Ok. Hai să mai intrăm la arena totuși. Dar era tipul OP, avea enchant. Bă, nu mai vine niciun aici. Intru și eu. Avea armură tipul. Avea armură foarte bună eu, însă nu îi enchantasem. Trebuia să-mi adun de la ăia, dar nu știu unde a fost toți playerii, însă nu contează. Să sperăm că vom câștiga acum, de data aceasta. Și vă reamintesc să nu uitați să apăsați butonul de like. Și văd că nu mai intră niciunul cu mine. Oh, cap de pinguin. Ok. De unde se face parcursul ăla? Începem peste un minut aproximativ. Să nu mai intre niciunul, lăsați un pic. Să vedem noi. Crazy Walls. Deja sunt în arena asta. Hai să intrăm aici totuși să începe peste 60 de secunde, peste un minut. O să fie episodul ăsta ceva mai lung. Ok, am mai intrat. Însă na, tipul ăla avea și sabie bună. Bă, dar de ce s-a murit timpul, băi, să mor eu? Și am văzut, după cum v-am spus acolo în comentarii, că unii spuneau că am microfonul de... Dar pe unde-i parcurul ăla? Ok, pe aici. Nu am microfonul bun și chestiile alea. Și am primit 3 dislike-uri la acel videoclip. Și pe mine asta m-a nemulțumit, adică eu vă continui seriile și voi... Ok, pe aici. Ok, hai că m-a intrat un tip. Încep să intre tipii.
Ia, noi știm ceva parcurs real? Ok, am uitat să apăs sprint. Suntem 1, suntem 3. Trebuie să adunăm mult string. Asta e faza. Adică atât dintre aia. Dar nu știu cum avea tipul ăla încentat. Cred că mă rog. Avea... Bă, că suntem 3 player sau nu știu, 2? 1, 2. 3 și cu mine. 4. Ok. Și începem într-un minut. Bă, dar mă scuzați că stau așa, dar o să revin când o să începem. Ok, fraților, și am revenit și noi aici. Am pus acolo un pic pauză pentru că așteptam prea mult timp. Și am văzut că e... Bă, deci aici nu-i. Aici nu-i. Români. Sunt români. Am văzut un român. Adică, da, cred că era unul. Mă rog. Pisica Miau Miau, era fan pisica Miau Miau. Vă dați voi seama. Și unde-i mina aia, mă? E, hai pe aici, hai să adunăm tot iron-ul. Chiar ne trebuie iron mult. Luăm reston, că e bun și restonul. Și de data asta vreau să-mi fac enchanturi. Să-mi enchantez foarte, foarte multe chestii. Și hai să ne grăbim, mă rog. Ok, deci vreau să aduc doar string acum deocamdată. Ok, și acum hai să-ți merge restonul. Da, sper că apreciați această serie. Pac frumos aici. Și mi-a spus unii în comentarii să-mi faci promovare, îți duc nu știu câți abonați. Fraților, nu fac promovări deocamdată. O să fac însă, o să fac la o sumă mai mare de abonați și atunci va fi mai bine. Dă băi iron-ul ăsta. Mă scuzați că se aude mouse așa de tare. Însă o să schimb eu. Ok. Uitați aici. Bun gold. Bun gold. Ok, uitați aici. Niște... Dar n-avem noi torțe, mă, și punem și noi torțe pe aici. Și dau repede level. Cred că n-aveam nevoie de level, dar mă rog. Și uite pe tipul ăsta, ok? Deci tipul ăla e aici. Deci un tip din partea aia, ok? Să știu și eu din care parte mă duc să-l bat. Să-l omor. Ce tare, bă, uite un loc secret. Deci chiar nu știam locul ăsta, deci habar n-aveam. Însă e bun că l-am descoperit. Ok, că e pe aici afară. Nu vreau să ies afară, vreau să vin foarte rapid chestiile. Asta o iau aici, am adunat. String. Restul și noi începem într-un fucking minut. De string avem string, avem și iron. Însă ne mai trebuie iron. Villager. Ok, luăm pac, luăm 4 iron, luăm și niște săgeți. Luăm niște regenerare, n-am. Luăm niște level. 10 iron, holy moly. Mă trebuie 10 iron. 10 iron, repede după 10 iron. Repede după 10 iron. Îmi trebuie 10 iron, ok, am 10 iron, du-te repede. Repede, Dragoș, repede. Enchantul. Unde e enchantul, bobos? Ok, l-am luat. Pune foarte repede jos și ne băgăm un enchant pe sabie. Knockback, knockback. Ah, fac, ok, decentă. Ceva pe arc. Sau arcul nu merge arcul. Ceva pe 15 repede în 14 secunde. Protection 1.
Ne punem foarte rapid, pentru că, după cum vedeți, nu am timp. Că nu mai am level. Și deja a început lupta, ok, unde era tipul ăla? Tipul ăsta. Da, ăsta a avut timp să-ți înceanteze eu. Clean up! Clean up! Clean up! Oh, bine, boss! Bine, boss! Bine, boss! Tare ne sună. Punem buții ăștia. Și cam tare tipul ăla, ok. Mai sunt aici iteme. Da, să aruncăm toate chestiile astea de aici. Ok. Le lăsăm așa, hai repede să ne grăbim. Am un cap de player. Aici am murit toți. Oh, fuck. Punem merele, mâncăm un golden apple. Ne uităm. Ne uităm unde e tipul ăla. Unde e tipul ăla? Ok, unde e tipul? Bă nu. Mai avem ceva timp. Ca să aruncăm chestiile astea pe aici ce nu ne trebuiesc. Și când set roșu, aici stăm noi la roșu. Ne punem arcul. Ok, hai să... Ne dăm armura, ne dăm... Și fucking mergem pe el, ok, uite tipul ăsta, uite pe tipul ăsta. Oh, Nick won the game, deci da, fraților, am câștigat și meciul acesta. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să apăsați butonul de like. Eu am fost Dragoș și noi ne revedem data viitoare. Ok, la revedere!